Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor. Astăzi avem un invitat special, pe domnul Emanuel Petac, curator al colecției numismatice de la Academia Română și președinte al Asociației Numismatice din România, cu care vreau să discutăm un subiect care a făcut înconjurul planetei. Un subiect de actualitate, e vorba de o colecție de monede, sau ce a mai rămas dintr-o colecție de monede, 5 la număr din câte știu eu, 4 acum în Scoția, una la Muzeul Brukenthal, pe care se zice că apare chipul unui presupus împărat roman din Dacia, un împărat care a preluat sau a încercat să preia provincia Dacia într-o perioadă destul de tulbure de acolo. Până la ajunge să discutăm despre moneda respectivă, aș vrea să-l întreb însă de unde a plecat toată nebunia asta. Înțeleg că povestea e mult mai veche și pleacă de la o descoperire a unui tezaur dacic, undeva în secolul al XVI-lea, nu? Bună ziua Bun. tuturor, da, într-adevăr, povestea este cu mult mai veche și cu mult mai complexă și la fel de frumoasă. Într-adevăr, în secolul al XVI-lea, pe la 1530, s-a descoperit, evident întâmplător, în apa râului Strei, un tezaur fabulos, un tezaur fabulos și pentru noi astăzi, din punctul de vedere al informației, și vă dați seama cu atât mai mult pentru descoperitorii lui de atunci. Se știe, potrivit izvoarelor care au relatat scena, că tezaurul respectiv conținea circa 40.000 de monede, 40.000 de monede de aur, respectiv stateri de tip lisimach, și mai mult decât atât, un amănunt pe care foarte multă vreme nu l-a înțeles nimeni, nici măcar oamenii de meserie dintre cei mai calificați cu putință. Și anume, izvorul respectiv spunea că deasupra monedelor respective, deasupra tezaurului, se afla un șarpe de aur. Nimeni n-a înțeles la vremea cu pricina și, de fapt, nimeni n-a înțeles până acum vreo 10 ani ce era cu acel șarpe de aur. De unde până unde, stater lisimach cu un șarpe de aur deasupra, e, lucrurile s-au legat și au căpătat un sens abia după descoperirea faimoaselor brățări dacice de aur, descoperite, după cum știm, în situl de la Sarmizegetuza Regia, braconate, exportate, recuperate parțial, sperăm că vor fi și celelalte recuperate până la urmă. O poveste absolut extraordinară, dar iată cum se leagă lucrurile după, practic, jumătate de mileniu. Ce voiam eu să vă întreb este, dacă nu mă înșel, tezaurul descoperit pe râul Strei în secolul al XVI-lea este cel mai mare tezaur descoperit vreodată pe teritoriul României. Evident, vorbim atunci de Transilvania, nu era partea României, era Da, partea sigur. a La Ungariei, Principat autonom chiar. da? Dar totuși, vorba de teritoriul de astăzi al României. Există vreun corespondent? Nu, în mod cert este cel mai mare tezaur descoperit pe teritoriul nostru actual, dar mai mult decât atât, e unul dintre marile tezaure din istoria mondială a descoperirilor monetare, pentru că 40.000 de stateri, 40.000 de piese de aur grecești de tip lisimach înseamnă o cantitate uriașă, vă dați seama, 40.000 ori 8 grame și jumătate. Deja se adună o cantitate uriașă, chiar dacă n-ar fi fost 40.000 și să fi fost numai 10.000, ori fi exagerat poate documentele vremii, dar oricum ar fi, tezaurul trebuie să fi fost excepțional și a avut un impact uriaș în mentalul colectiv al epocii. Ce s-a ales de monedele respective, de tezaurul respectiv, se știe? Din fericire se știe și din nefericire n-a mai rămas nimic. De ce? Pentru că aceleași documente ale vremii spun că tezaurul a fost descoperit și foarte repede topit pentru finanțarea armatelor de mercenari care, mă rog, concurau la vremea respectivă pentru stăpânirea Principatului Transilvaniei. Ca atare, din el n-a mai rămas mai nimic, sau dacă a rămas ceva, a rămas foarte puțin. Asta cumva este dovedit și de faptul că, vă dați seama, licitațiile sau casele de comerț de antichități au apărut undeva spre sfârșitul secolului al XVIII-lea, hai să zicem plus minus 1800.
Ori dacă această uriașă cantitate de 40.000 de statere ar fi rămas într-un fel sau altul pe piață, statele de tip Lysimach ar fi avut o prezență remarcabilă încă de la început în comerțul de antichități. Ori nu s-a întâmplat așa, ceea ce înseamnă că într-adevăr ei s-au topit. Nici astăzi nu sunt foarte mulți, dar mă rog, sigur că s-au mai adunat în 200 de ani, au apărut tot felul de colecții, descoperiri, tezaure și alte cele. Însă e clar că marea majoritate a fost într-adevăr topit din tezaurul respectiv. Plecând de la tipul monedelor, a spus de tip Lysimach, da, și de la acea brățară de aur, cam unde am putea plasa în timp originea acelui tezaur? Asta e o discuție foarte interesantă, pentru că monedele de aur de tip Lysimach, și este evident, nu trebuie să avem nicio ezitare, o ezitare în a spune că acele monede erau de fapt bătute în cetățile grecești vestpontice de pe litoralul Mării Negre, respectiv Istros, Tomis și Kalathis. Ele au fost bătute undeva în prima jumătate, la începutul secolului 1 înainte de Hristos și poate cu ceva prelungiri până spre anii 70-60 înainte de Hristos, urmarea războaielor mitridatice care s-au desfășurat și în zonă și au implicat cetățile vestpontice. Bun, cum au ajuns aceste piese la, totuși, în Transilvania, nu, în apa râului Strei? Lucrurile sunt foarte interesante și nu au decât o singură explicație, și anume expediția, faimoasa expediție de altfel, a lui Burebista, pe litoralul vestpontic. Se știe că regele Dac, Jed, putem să-i spunem cum vrem, a cucerit practic întregul litoral de la Olbia și până în sudul lui extrem, până la Apolonia Pontica și Mesembria, respectiv Nesebarul și Sozoporul de astăzi. Evident că de acolo a luat și mari cantități de metal prețios, știut fiind că tot litoralul vestpontic fusese masiv finanțat cu aur de Mitridates Eupator, regele Pontului. Ca atare, mari cantități de piese de aur au fost, să spunem, primite într-un fel sau altul sau recepționate de Burebista, fie ca tribut, fie ca pradă de război, fie ca jaf, în tot felul de modalități. Și în acest mod au ajuns la Sarmizegetul, dar este absolut singura modalitate în care acest lucru se putea întâmpla. Mai mult decât atât, lucrurile se leagă și de alte date, ca să zic așa. Se știe urmarea a descoperirii unor inscripții la Histria, că tot în această expediție Burebista a luat un număr probabil semnificativ și mai ales calitativ semnificativ de prizonieri greci din cetatea Istros pe care i-a dus în cetățile dacice din Munții Orăștiei. Desigur, ca prizonieri. Acest lucru, culmea, este verificat arheologic în teren prin faptul că moneda măruntă grecească a cetății Istros se regăsește în cetățile dacice din Munții Orăștiei. Chiar în perioada interbelică, săpăturile făcute de Mihail Macrea la Costești, de pildă, în cetatea dacică de la Costești, au dus la descoperirea unui număr de vreo 30 ceva de monede, din care peste 30 erau monede histriene de metal comun. Singura explicație se leagă tocmai de momentul expediției lui Burebista și de, să spunem, capturarea prizonierilor care ulterior au ajuns în cetățile din Munții Orăștiei. Dacă nu mă înșel, moneda Histriei, era o monedă proprie, care avea pe revers o acvilă care ține în ghiare un delfin, nu? Moneda de argint. Moneda de metal comun avea diverse reprezentări. Da. Erau mai variate și, mă rog, tipuri mai multe. Am înțeles. Dar de aici iarăși se naște o discuție interesantă legată de tezaurul de la Strei. Când s-au îngropat aceste piese? Asta voiam să vă întreb, s-a vorbit despre tezaurul lui Decebal. Da, da, exact. Da. Sigur că tezaurul lui Decebal
deja a devenit un loc comun. Era mai la îndemână să vorbești despre tezaurul lui Decebal în condițiile războaielor dacoromane, al morții eroice a ultimului rege dac. Și ca atare, sigur că s-au și gândit la să spunem, comoara regelui Decebal, mai ales că izvoarele vremii chiar relatează un episod real, cert, legat de ascunderea comorilor dacilor în, probabil, Munții Orăștiei, fără doar. Dar, în același timp, nu trebuie exclusă și o altă posibilitate, și anume aceea ca toate aceste extraordinare, până la urmă, descoperiri, tezaure monetare de aur, brățări de aur plurispiralice, nu este exclus ca ele să fi fost îngropate în posteritatea imediată a lui Burebista. Că după moartea lui Burebista, după asasinarea lui Burebista și destrămarea formațiunii politice pe care o constituise, știm cu siguranță că pe, să spunem, ruinele statului dac al lui Burebista s-au constituit ulterior patru regate dacice, patru formațiuni politice dacice. Mai mari, mai mici, ba mai mult, știm că în vremea lui Augustus s-au mai fragmentat odată și a apărut și un al cincilea regat. Sigur că asta va fi implicat cu siguranță un soi de conflicte civile, de războaie interne între formațiunile getice, dacice, de pe unde vor fi fost ele. Ca atare nu este deloc exclus ca aceste comori să fi fost îngropate chiar în posteritatea lui Burebista. Da, iată că tezaurul lui Decebal poate fi mai degrabă al lui Burebista. Da, poate fi, sigur, da. Nu se exclude aici, e foarte greu să tragem o linie de demarcație, că nu prea ai cum, dar dacă s-ar fi dus toate aceste tezaure mai târziu, până spre epoca lui Decebal, să zicem, era imposibil totuși ca ele să nu se fi contaminat cumva, între ghilimele, desigur, și cu ceva piese romane. Ori nu găsim nicăieri. Găsim, desigur, tezaure romane imperiale, chiar ascunse în Munții Orăștiei și încheiate în vremea lui Domitian, lui Nerva și chiar la început de Traian, dar nimic grecesc contaminat cu ceva roman, să fi fost cumva alăturate. Ori asta este aproape imposibil, că le țineau totuși într-o trezorerie, nu le țineau separate pe categorii de monede și lucruri de genul ăsta. Aurul era aur sau metalul prețios în genere era. Ori nu se întâmplă decât să găsim tezaure de state lisimache, eventual cu cosoni, eventual cu brățări dacice de aur, sau tezaure ulterioare, romane, de argint, de epocă imperială. Plecând de la ideea asta a tezaurului, vreau să-mi spuneți ce s-a întâmplat în perioada de care vreau să ne apropiem, cea acestui presupus împărat Sponsianus. Ce s-a întâmplat în perioada respectivă în Dacia și dacă la vremea respectivă se băteau monede sau circulau monede de aur în Dacia, în perioada aceea tulbure cu retragerea aureliană, cum se spune, care de fapt se pare că e în perioada lui Galien. Da, da. Perioada este una foarte tulbure și nu întâmplător este generic numită perioada anarhiei militare. Asta debutează pe la mijlocul secolului al III-lea și al III-lea după Hristos și se duce spre al III-lea pătrar din același secol. Ceea ce este semnificativ legat de acest moment este că, într-adevăr, la mijlocul secolului al III-lea, deci anii 240, 48, 50, spațiul Daciei, dar nu numai al Daciei, și spațiul provinciilor mezice din sudul Dunării, este grav afectat la început de atacurile carpilor din Moldova centrală, și imediat ulterior sau chiar în combinație, dar preluând pe urmă, să spunem, frânele invaziilor, de primele invazii gotice. Prin urmare,
La mijlocul secolului III, spațiul provinciilor dacice și al celor melnice este grav, dar grav afectat, mai ales de invaziile gotice. În acest context, autoritatea imperială, sigur, este serios zguduită. Și ca atare, apar în zonă și nu numai, să spunem, apare un vid de putere care trebuia cumva să fie umplut de uzurpatori locali, cum se întâmplă, de ofițeri care la un moment dat preluau frânele, să spunem, acțiunilor militare pentru apărarea limesului și a orașelor din zonă, tot felul de posibilități. În acest context, există în izvoarele vremii numele acestui Sponsianus, dar atât este pomenit ca un ofițer roman din zonă, cu o anumită implicare, dar nu știm foarte mult în ceea ce se întâmpla în spațiul ăsta foarte tulbure în jurul anilor 248-49, pe acolo. Dar lucrurile s-au tranșat prin intervenția împăratului roman al momentului, Filip Arabul, care îl trimite în zonă pe cel mai apropiat general al său, pe Decius, Traianus Decius, care ajunge în provinciile meuzice, stabilizează zona și, culmea, așa cum se întâmpla de foarte multe ori, urmare a succesului înregistrat, trupele îl proclamă împărat, fără neapărat să fi fost voința sa, dar cert este că, vrând nevrând, ajunge să fie aclamat de trupe și să fie contrapus împăratului legitim, care de fapt îl trimisese acolo, Filip Arabul, și cu care ajunge să se confrunte, Decius fiind învingător, iar Filip Arabul pierind în bătălia respectivă. Ca atare, doar atât știm despre acest Sponsianus, că în vremuri foarte tulburi exista un ofițer cu acest nume în această zonă. Mai mult de atât nu știm. De aici și până la al considera un potențial uzurpator, un potențial chiar probabil împărat, ba mai mult, chiar abate monedă și nu orice fel de monedă, ci moneda de aur, e cale foarte lungă. Moneda de aur, sigur, era exclusiv apanajul împăratului. Deci cel care bătea moneda, autoritatea care emitea monedă de aur, era autoritatea supremă, imperială. Nu senatul, nu altă instituție a statului roman. Ținea strict de casa imperială. Dar aurul nu circula pe toate drumurile. Tocmai urmarea valorii lui, tocmai urmarea controlului ferm exercitat de puterea centrală asupra aurului. Practic, în toate provinciile dacice, de-a lungul a, să spunem, hai, 150 de ani, să nu fim foarte stricți, nu avem descoperiri de monede de aur decât câteva zeci de exemplare, asta incluzând și un tezaur, singurul de altfel mai reprezentativ, singurul tezaur de piese romane de aur descoperit în Dacia, pe lângă Curtea de Argeș, în vremea lui Gordian al III-lea. Deci este un tezaur care cuprinde exclusiv piese de aur de la Gordian al III-lea. Când ai câteva zeci de piese descoperite pe parcursul a unui secol și jumătate, și asta incluzând și piesele mai vechi de momentul cuceririi Traiane, pentru că ele continuau să fie în uz. Este aproape exclusă posibilitatea să fi bătut cineva în zonă monedă de aur. Imposibil. Așa monedării existau. Monede existau, fără îndoială. Dar nu se băteau local. Nu, asta trebuie monedării. A monetării, în Dacia era, și asta a fost o discuție, a existat la vremea lui Gordian al III-lea și a lui Filip Arabul, adică exact împărații de care ne ocupăm,
Au existat două tipuri de emisiuni monetare, și anume colonia Viminacium și respectiv provincia Dacia, ambele tipuri monetare fiind de fapt monede de metal comun, destinate aprovizionării cu numerar mărunt a piețelor din respectivele provincii. Monedele de tip provincia Dacia par să-i fost bătute în capitala Daciei de atunci, în Ulpia Traiana Sarmizegetuza. După cum celelalte, colonia Viminacium, așa cum le spune și numele, la Viminacium, deci în sudul Dunării, în Serbia de azi. Am înțeles. Existau, prin urmare, monetării, dar monetării care băteau monedă de metal comun și numai pe parcursul la câtorva ani. Nici măcar monedă de argint sau foarte puțin. Viminacium a bătut și câteva piese de argint de tip colonia Viminacium, dar atât, în niciun caz aur. Și Viminacium a fost o monetărie cu mult mai puternică decât tocmai, cea... Tocmai de asta v-am întrebat, Dacia. Pentru că apariția acestor monede de aur contrazice cumva tocmai... Pattern-ul descoperirilor monetare în cauză, exact. Nu mai vorbim de contextul în care... Și mai ales, că acum ajungem în sfârșit și la povestea monedelor care îl reprezintă pe acest Sponsianus. Înțeleg că ele nici măcar nu au fost bătute. Ele au fost turnate. E o dispută legată de... Da, asta e foarte probabil că ele au fost turnate așa cum le vedem astăzi, fiind câteva exemplare în Scoția și doar unul singur în România la Muzeul Bruckenthal. Nu a existat posibilitatea examinării directe a pieselor respective, dar așa cum le vedem din fotografii, este foarte probabil că ele au fost turnate și nu bătute. Dar nici asta nu este, să spunem, cel mai grav lucru cu putință, ci faptul că ele, de fapt, nu se înscriu în pattern-ul emisiunilor monetare contemporane romane. Pe aversul acestei monede de aur regăsim chipul pretinsului împărat Sponsianus, spre stânga, deci efigia lui spre stânga, purtând o coroană de raze, coroană radiată, așa cum se numește, și cu o mică legendă, Imp Sponsianus, mă rog, Imperator Sponsianus. Asta doar în, cumva într-un arc de cerc, într-o margine a monedei respective, ceea ce nu se întâmplă pe nicio altă monedă romană. Nu așa se inscripționează legenda pe o monedă romană. De regulă este circulară, acoperă o circumferință mult mai mare, nu o strecori undeva într-un mic arc de cerc. Doi la mână. Al doilea argument, faptul că împăratul poartă corona radiată. Monedele romane de aur se numesc aurei, moneda de bază, deci unitatea monetară de aur este aureusul. Aureusul, evident că are pe avers efigia împăratului emitent, dar purtând o coroană de laur, fie o cunună, fie oricum nu o coroană radiată. Coroana radiată este un element care apare odată cu introducerea unei anumite monede de argint, și anume Antoninianul, care apare în vremea lui Caracalla, pe la începutul secolului al III-lea după Hristos, și care își propunea să introducă, să spunem, o reformă și să susțină un anumit interes al statului, evident. Teoretic, acest Antoninian avea valoarea nominală de 2 denari, deci 2 monede romane de argint. Doar că, din punctul de vedere al greutății și ulterior și al conținutului de metal prețios, respectiv de argint, această monedă nu valora decât 1,5 denari. Deci era în realitate o mică, să nu zic mare de fapt, escrocherie a statului, care câștiga, evident, supraevaluând, supralicitând o monedă a cărei valoare reală era în realitate cu
25% mai mică decât pretindea statul că ar fi. Elementul distinctiv al acestei monede, tocmai ca să fie deosebită de denari, era prezența acestei coroane radiate. Bun. E adevărat că tot pe la mijlocul secolului al III-lea după Hristos, atunci când se pretinde a fi fost bătută și această piesă, există un număr foarte redus de exemplare de monede romane de aur, de doi aurei. Aceste exemplare, urmând fără îndoială modelul Antoninianului, au pe avers efigia împăratului purtând coroană radiată. Bun, până aici totul bine și frumos. Numai că acești foarte rari dubli aurei, repet, sunt foarte rari și foarte scumpi, au aceeași filozofie ca și Antoninianul, că tot despre asta era vorba. Deși erau doi aurei, de fapt, greutatea lor și valoarea intrinsecă era aceea a unui aureus și jumătate. Ceea ce nu se întâmplă în cazul monedei despre care vorbim noi, cea cu Imperator Sponsianus de acum, care are undeva de la 9 grame la 10 grame, sigur, cea de la Bruckenthal 9 grame și ceva, cea de la Glasgow 10 grame și un pic, dar oricum o greutate aproape dublă față de cât ar fi trebuit să aibă în mod normal. Ceea ce nu se întâmplă cu niciun alt dublu aureus. Bun, în sfârșit, argumentul, sau vin argumentele supreme, ca să zic așa, de unde provin aceste piese? Păi, provin dintr-un tezaur descoperit în Transilvania pe la 1713, se pare. Se știe unde a fost descoperit? Se știe momentul descoperirii? A fost descris? Sau pur și simplu apare? Se știe momentul, apare. Și se știe că e din Transilvania, că a apărut în momentul cu pricina și că era combinat cu o multitudine de alte piese medieval târzii din zonă de aur. Nu are ce să caute o piesă romană, mă rog, presupus romană, pretins romană, care, repet, nu corespunde iconografiei, nu corespunde greutății, nu corespunde imagisticii perioadei, nu corespunde cu nimic, de fapt, într-un tezaur medieval târziu de piese de aur. Este aceasta o descoperire izolată? Nu, nu este una izolată. De ce spun asta? Pentru că aproximativ un secol mai devreme, la 1610, a fost descoperit un tezaur la Baia Mare, un tezaur monetar la Baia Mare, un tezaur foarte important, cuprinde circa 400 de monede, toate monede de aur, dintre care 399 sunt piese transilvanene de aur, ducați transilvaneni, emiși în monetăriile Principatului Transilvaniei, respectiv pe la Baia Mare, pe la Sibiu, pe la Alba Iulia. De asta și este atât de important, pentru că avem aproape 400 de piese de aur care îți dau un eșantion foarte bun al emisiunilor monetare ale Principatului Transilvaniei din epocă. Și ultima piesă din tezaurul respectiv, ce credeți că este? O monedă de aur de tip Lisimach, dar nu orice fel de monedă, ci una iarăși aberantă, turnată la rândul ei și care, ca greutate, are ceva peste 30 de grame, vreo 32 de grame de aur. Deci este, din punctul de vedere al nominalului, ar trebui să fie un tetrastater, cu o piesă de 4 stateri, în condițiile în care un stater are 8 grame, 20, 30, 50, pe acolo. Așa ceva nu există. Ca nominal, tetrastater n-a existat niciodată. Nu mai vorbim că e turnat și nu bătut. Dar nu există tetrastateri. Lisimach și posteritatea lui Lisimach, mă rog, cunoaște stateri și extrem, extrem de rar și nu de tip Lisimach, mai există câte un dublu stater. Dar atât. Nu tripli, nu quadrupli, nimic. De unde până unde prezența unei imitații de aberante de stater de tip Lisimach
într-un tezaur îngropat în Transilvania în anul 1610. Păi, foarte probabil, tocmai ca urmare a impactului pe care l-a avut în opinia publică, în mentalul colectiv transilvanean, descoperirea din apa râului Strei, despre care am vorbit, cu cei 40.000 de stateri de tip Lisimach. Cantitatea a fost atât de mare, valoarea atât de importantă, încât oamenii au fost uimiți și, evident, a avut un impact real ca atare și în contextul, să spunem, al renașterii târzii din spațiul transilvan al apetenței pentru cultura antică, a apărut această dorință de a produce, de a fabrica, să spunem, piese excepționale legate într-un fel sau altul de antichitate și pasiunea pentru studierea antichității. De aici acest tetrastater Lisimach. Poate simplu de a crește substanțial valoarea aurului. Și de a crește substanțial valoarea aurului, fără îndoială, poate fi. De asemenea, întorcându-ne la moneda lui Sponsianus, am vorbit despre avers. Întorcându-ne la data asta la reversul piesei, ce constatăm? El nu se potrivește absolut deloc cu emisiunile monetare romane ale perioadei. Reversul său este nu o imitație, este copia perfectă a reversului unui denar din vremea Romei Republicane din anul 126 înainte de Hristos. Deci, asta înseamnă aproape 4 secole. Da, aproape 400 de ani între cele două monede. Deci avem atestat, cunoaștem monede romane de argint din anul 126 înainte de Hristos, al căror revers este identic cu reversul acestei monede de 2 aurei de tip, să zicem, Imperator Sponsianus. O să vă pun o întrebare văzând și cunoscând reacțiile publicului din România. O întrebare cât se poate de simplă. Nu putea să existe un individ la vremea respectivă care pur și simplu să copieze acele monede după 400 de ani? De ce excludem varianta asta? Nu, pentru că la vremea cu pricina nu mai circulau. Deci nici măcar nu aveau cunoștință de el. Nu, nu aveai cum să ai cunoștință pentru că nu mai circulau de foarte multă vreme. Piesele republicane, denarii republicani romani, au avut o foarte largă, foarte intensă circulație în Dacia înainte de cucerirea romană, în Dacia vremii lui Burebista, în Dacia chiar a vremii lui Decebal, deci până spre sfârșitul secolului 1 după Hristos, până în jurul anului 100, denarul republican era încă prezent în, să spunem, faciesul monetar al Daciei. Dar nu tipul acesta, eu nu știu să fie atestat în vreo descoperire acest tip din 126. Sau oricum, dacă e vorba de câteva exemplare din câteva zeci de mii câte au fost descoperite pe teritoriul Daciei. Deci este infim. Mai mult decât atât, denarii republicani, la ei acasă în vremea lui Burebista, consistenți încă până spre Traian, dispar odată cu Traian. De ce? Pentru că la anul 107, imediat după cucerirea Daciei, Traian pune în operă o reformă monetară foarte importantă, în care retrage de fapt de pe piață tot numerarul preexistent, numerarul mai vechi, inclusiv atât cât mai era cel din perioada Romei Republicane, cel din vremea primilor împărați romani și ai predecesorilor săi imediați, retrage tot de pe piață, topește și pune în operă propriile emisiuni monetare, inclusiv cu aurul și argintul din Dacia post-cucerire, pentru că a fost o cantitate mai mult decât consistentă. Ca atare, odată cu Traian, monedele republicane dispar, efectiv dispar. Deci numai în tezaurile ulterioare, tezaurile monetare descoperite în vremea provinciei Dacia, pe cuprinsul acesteia și sunt sute de tezaure, nu mai avem monedă romană republicană, că nu mai exista. Ca atare, la mijloc de secol III, era exclus, n-aveai de unde și ca atare nici nu aveai cum să imiți la identitate
ceva care nu mai exista de 400 de ani. Așa ceva e imposibil. Mai mult decât atât, niciun împărat roman, niciun emitent monetar roman nu ar fi făcut asta, pentru că de ce ar fi făcut-o? Emisiunile monetare romane imperiale din vremea cu pricina aveau reversuri cu totul diferite. Era vorba de, știu, titulaturi imperiale, de divinități romane care apăreau pe revers, tot felul. Paleta imagistică este una extrem de largă, dar în niciun caz nu se leagă nimic din imagistica monetăriei romane imperiale de cea din vremea Republicii. Nu aveai niciun motiv să faci așa știu ceva. Știu că există cazuri de monede bătute de uzurpatori din istoria imperiului roman. S-a dus vreunul dintre ei atât de departe în timp cu imagistica, a încercat să copieze modele atât de vechi? Nu, deci tocmai niciun. Pe asta este un argument pe care ne absolut bazăm niciun. Atunci când vorbim Pentru că nu s-ar fi recunoscut în epoca respectivă. Ce ciudățenie asta? N-aveau oamenii în ce să se recunoască. Bătai pentru oameni, pentru piață, nu ca să îți faci ție o plăcere. Dar asta, mai mult decât atât, asta arată că, pe de o parte, cel care a pus în operă la începutul secolului al XVIII-lea sau în secolul al XVII-lea, de ce nu poate chiar în secolul al XVI-lea, și asta e posibil, cel care a realizat aceste monede, la comanda căruia au fost realizate, că evident nu era un oarecare, trebuie să fi fost fără îndoială un nobil transilvanean care a comandat probabil vreunui artizan al epocii această emisiune monetară. Evident că era un om bine informat în sensul erudiției și al lecturării, al parcurgerii zboarelor romane, câtă vreme cunoștea numele lui Sponsianus, care este un personaj meteoric ca apariție. Pe de altă parte, a ales un personaj meteoric ca să bată o monedă, o piesă foarte rară, inevitabil foarte rară, având în vedere personajul ales. În același timp, nu era suficient de bun cunoscător și, să fim serioși, nimeni nu era la vremea cu pricina. Nu se putea vorbi despre o numismatică, o știință numismatică, nici măcar incipientă. Ca atare, probabil că a văzut la vremea cu pricina vreun denar republican de tipul acesta, din întâmplare, când putea să fie oricare altul, și a produs această ciudățenie pe care o constatăm noi astăzi. Asta nu înseamnă că este un falsificator. Deci nu a încercat să înșele pe cineva. Este un fals din punctul nostru de vedere de astăzi, în sensul că nu este o monedă romană. Din punctul ăsta de vedere, da, sigur, fără îndoială că e un fals. Dar asta nu înseamnă că respectivul, la vremea cu pricina, în secolul XVII, să spunem, a încercat să înșele pe cineva. Nu, pur și simplu, cum s-a făcut și cu tetrastaterul de tip Lysimach, a produs o piesă exotică cu o valoare intrinsecă absolut reală și care putea fi folosită ca atare în condițiile în care, să spunem, în economia vremii, până la urmă conta greutatea metalului prețios și calitatea lui intrinsecă. Deci era vorba de un lingou, de fapt, de metal prețios care putea funcționa la greutate, la zaraf, la fel de bine ca oricare alta. Moneda asta a fost considerată de-a lungul timpului de către toți specialiștii care au cercetat-o a fi un fals. Da, ba chiar unul foarte slab din punct de vedere al imagisticii. Ce a adus nou studiul făcut de cercetătorii scoțieni, care a apărut în plosoan și de la care a plecat toată nebunia, preluată de presa din toată lumea? Cum că monedele sunt în fapt reale și că aici a existat un uzurpator pe nume Sponsianus care a încercat să preia provincia Dacia. Și ca să nu ajung la titluri de genul se rescrie istoria și a vrut să facă un imperiu ca niciodată și așa exact, mai departe. Exact, exact. Păi piesele sunt cunoscute de multă vreme, ele de fapt sunt cunoscute din contemporaneitatea emiterii lor. Probabil asta a fost și intenția autorului, să realizeze niște lucruri exotice, excepționale,
care să apară ca niște lucruri exotice în colecțiile vremii care începeau a se constitui. De ce spun asta? Pentru că, la urma urmelor, ne putem gândi și ce a avut în față când a realizat această piesă, când a comandat această piesă. Cum putea ajunge la una, să spunem, la ideea unei monede de aur cu efigie, cu coroană radiată? Păi ca să ai o monedă de aur cu împărat cu coroană radiată, trebuia să vezi un dublu aureus. Ori dublii aurei sunt atât de rari și astăzi, nu mai vorbim atunci, încât este aproape exclus. Și probabil că nici măcar nu a văzut vreun dublu aureus, că altfel ar fi respectat cât de cât greutatea acelei piese. Probabil că nici măcar n-a avut de unde vedea, a copiat de fapt, sau a copiat, s-a inspirat ca idee dintr-un antoninian. A avut un antoninian care avea coroană radiată, fără îndoială, l-a ales ca personaj pe Sponsianus, i-a pus coroană radiată, l-a făcut de aur ca să fie mai valoros și mai exotic, i-a pus un revers republican, că tot așa a avut un denar republican la îndemână și a creat o treabă exotică, un artefact cât se poate de interesant și asta a fost. Specialiștii din Scoția, sau cei care au cercetat moneda respectivă, da, sunt chimiști, din câte am înțeles, spun că ea a fost folosită, că are urme de folosire, da, de vechi de 2000 de ani. Facă, seamăn foarte bine cu monedele care au fost în uz acum 2000 de ani. Poate fi un argument în favoarea autenticității pieselor? Nu, ele sunt autentice în sensul că sunt produse în secolul al XVIII-lea sau al XVII-lea. Nu sunt produse astăzi, dar sigur nu sunt autentice din punct de vedere roman, ca să zic așa. La asta mă referam. Faptul că prezintă urme de utilizare, normal că prezintă urme de utilizare, că totuși au fost descoperite într-un tezaur, au fost păstrate în ceva, au trecut prin mai multe mâini, au fost păstrate într-un recipient, într-o pungă, împreună cu... Poate chiar îngropate. Poate chiar îngropate, împreună cu alte monede. Normal că prezintă urme de folosire și de oarecare uzură, miți, zgârieturi și alte lucruri asemenea. Este absolut firesc. Știu, chiar spunea un amic cu umor, cunosc din vechime un bătrân colecționar care la vremea lui zicea, domnule, ca să fac monedele să pară mai uzat, așa să capete puțin patina vremii, le pun într-o pungă și le agăți fie de mașină, fie ceva de genul ăsta, și normal că ele, lovindu-se una de alta, frecându-se, prezintă tot felul de urme, zgârieturi și alte cele, dar n-ai cum să deosebești o zgârietură sau o urmă de folosire de acum 300 de ani de una de acum 2000 de ani. E absolut la fel. Iar depunerile de pe monede, că au existat, au fost găsite mici depuneri, normal, din moment ce a fost un tezaur, e atestat ca fiind un tezaur descoperit la 1713, poate că a stat chiar în pământ, e normal să fie așa. Și ca atare, și prezența unor mici depuneri pe aceste piese nu implică nimic. Deci argumentele nimic. Celor din... Sunt absolut firești, sunt normale, dar nu înseamnă nimic, de fapt, că... Asta vreau să spun, că nu subliniază neapărat autenticitatea. Nu. De fapt, ei lasă cumva o portiță către această posibilitate ca monedele să nu fie într-adevăr din perioada romană. Lasă această portiță în studiu. Cel puțin la unele dintre piese, ei încearcă să facă din punctul de vedere al titlului, deci al conținutului de metal prețios al pieselor respective, încearcă să facă unele diferențe în sensul că analizele au arătat că unele au o puritate mai mare, altele o puritate mai mică. Asta însemnând de la 100%, cum le-au ieșit în cazul unora dintre piese, la 96%, sau mă rog, 960 la 1000. Și că unele ar fi autentice, iar altele probabil nu. Repet, nici ăsta nu este un argument. Titlul, fără îndoială, așa este. Cel mai probabil că presa a umflat foarte, foarte mult povestea. Cu siguranță asta, da, cu siguranță. A fost un subiect de senzație care, iată, de
10 zile, de 2 săptămâni a înfierbântat spiritele da, peste tot. Am văzut, în Statele Unite a apărut ceva mai târziu, a apărut acum vreo 2-3 zile prin New York Times și alte publicații, dar văd că stârnește un interes foarte, foarte mare. Ce vreau să vă întreb? O analiză a aurului, am văzut discuția asta pe grupuri de arheologi, de specialiști, o analiză a aurului, credeți că ar putea aduce vreun argument pro sau contra originii acestei monede? Că vorbim de o monedă din perioada romană sau că vorbim de una din secolul al XVIII-lea. Și asta e. Și ce vă întreb? De ună zi, chiar eu am redactat o știre, un studiu, de fapt, am citat un studiu, în care se vorbea de o analiză chimică a aurului provenit din tezaurul lui Priam din Anatolia, cel descoperit în Mesopotamia, în Ur, tezaurul regal de acolo, și un alt tezaur descoperit pe insula Lemnos în zona Greciei. Nu vin din aceeași perioadă de timp, să zicem că s-ar încadra într-un mileniu, dar faptul interesant este că aurul are aceeași origine. Și încă nu s-a descoperit originea. Foarte probabil, spuneau cei care au redactat studiul, originea aurului, care a fost obținut prin spălarea nisipului aurifer, așa ar fi undeva din zona Georgiei. Dar având în vedere că aurul circula încă din de acum 4-5 mii de ani, dacă nu mai bine, circula din India și până în Europa... Circula și nu prea. Aici e o deosebire. Se poate trage o linie de demarcație, dar de asta spun că analizele sunt foarte utile și noi facem foarte multe analize, dar întotdeauna trebuie interpretate și discutate în context, în contextul global, numismatic și istoric, nu numai analize și atât, că asta nu spune mare lucru până la urmă. Și doi la mână, depinde și la ce perioadă te referi. Deci dacă faci analize, să spunem, pe... hai să spunem mileniile 3, 2 înainte de Hristos, normal, hai să spunem cumva preistorie, epocă miceniană, când lucrurile nu circulau pe suprafețe atât de mari și nu erau atât de amestecate, nu era o economie globală, cum s-a întâmplat ulterior, atunci mai ai șanse să fie relevant o investigație care să stabilească eventuala sursa aurului. Și asta zic eventuala, pentru că, pe de o parte, ca să poți stabili pattern-ul unui metal, trebuie să faci analize izotopice, deci analize radioactive. Asta presupune ori o investigație ușor invazivă, în sensul că să prelevezi o mică bucățică, un fragment de monedă, de artefact, ce-o fi el, ce vrei să investighezi, ceea ce nu se permite legal, nu poți preleva o bucată dintr-o piesă și n-ai cum să faci treaba asta, sau atunci investighezi întreaga piesă, moneda, să spunem, de aur cu pricina sau lingou de aur. Dar asta înseamnă că îl iradiez și foarte multă vreme el nu va mai putea fi folosit și e o chestie cu totul specială, o procedură cu totul specială. Dar asta e pe de o parte, pe de altă parte trebuie să ai norocul să ai și cu ce compara. Bun, constați că are o anumită compoziție chimică, prezența anumiți izotopi acolo, anumite elemente urmă, dar trebuie să ai și elementul la care să te raportezi, să se fi descoperit sau să existe încă filonul din care se scotea atunci aur, pentru că dacă acel filon s-a epuizat și nu mai știi unde a fost, degeaba caut eu în lumea de astăzi, dar n-am cu ce compara. Constat că am o structură de care nu e comparabilă cu nimic. Și atunci nu pot decât să o compar eventual cu alte obiecte similare, dar care de asemenea nu știu de unde vin, cel puțin din punctul de vedere al provenienței aurului. Mai târziu, lucrurile se complică și mai tare, pentru că, să spunem, după Alexandru cel Mare, după căderea Imperiului Persan și prin cucerirea lui de către Alexandru, deci în epocă elenistică și după, una dintre consecințele expansiunii greco-macedonene a fost și amestecul metalului prețios. O lume care
deja era una unită din Grecia și din nordul Macedoniei până în India și Afganistan, practic a pus la oaltă și aurul și argintul și toate lucrurile prețioase pe care le aveau, s-au amestecat. Ca atare, nu mai este deloc relevantă analiza în vederea identificării sursei aurului, pentru că s-a amestecat aurul persan cu aurul grecesc, cu aurul balcanic, cu toate cele. Tocmai și... de asta vă întrebați, dacă o analiză în cazul ăsta ar fi relevantă din vreun punct de vedere. Se mai poate încerca, sigur, în epocă medievală, de pildă. Știm și în epocă romană. Știm că romanii au exploatat intens minele, inclusiv cele de aur, din Transilvania, deci din provincia Dacia. După cum în perioada medievală, de asemenea, Transilvania era foarte bogată în aur și asta se și vede în emisiunile ei monetare. Era o putere regională, principatul autonom al Transilvaniei. Sigur că poți să faci o astfel de investigație și chiar ar fi interesant. Dar ce poți să constați? Poți să constați eventual, și o să vă spun și un caz similar, poți să constați că aurul respectiv provine dintr-o mină din Transilvania, să spune. Da, bine, provine dintr-o mină din Transilvania. Și știm că a fost găsit în Transilvania, foarte probabil acolo a și fost bătut, normal că e cu aur local. Putea să fie și altceva, dar asta... Dar asta nu spune din ce perioadă vine. Dar asta nu spune din ce perioadă vine. Dar în orice caz ar fi interesant de făcut un astfel de studiu. Ziceam că am un exemplu similar cumva și interesant, cumva din aceeași perioadă. S-a bătut, mă rog, există piese faimoase, monede de aur, din vremea lui Constantin Brâncoveanu. Constantin Brâncoveanu a emis o cantitate probabil restrânsă, că avem astăzi puține, dar nici nu cred că vor fi fost foarte multe, că n-a apucat, piese de aur, monede de aur, cu efigia sa. Sigur, el n-avea voie să facă, să aibă o astfel de inițiativă, fiind supus al Imperiului Otoman, dreptul suveran de a emite monedă de aur aparținea doar suveranului respectiv, Imperiului Otoman. De asta și acesta a fost unul dintre motivele serioase pentru care Brâncoveanu a fost mazilit și executat la Constantinopol, pentru că prin acest gest uzurpa de fapt puterea suveranului său, care era sultanul otoman. Bun, se punea întrebarea, fiind foarte puține, foarte scumpe, rare, normal, s-au născut tot felul de discuții în jurul acestor monede. Sunt autentice, nu sunt autentice, ulterior s-au mai făcut și copii ale lor falsuri. Dar, în același timp, se știa în principiu că ele au fost bătute la Alba Iulia. Chiar cercetarea numismatică românească de acum 100 de ani, Constantin Moisil, chiar scria acum, în perioada interbelică, deja despre faptul că ele au fost bătute la monetăria din Alba Iulia, pentru că pe monedele lui Brâncoveanu sunt prezente inițialele magistratului monetar, care apare în aceeași vreme pe emisiunile transilvanene de Alba Iulia. Și ca atare era destul de clar, dar am fost curios la un moment dat, tocmai să spunem din punctul de vedere al analizelor, și am zis, hai să încerc să mă joc, dacă vreți, să vedem ce relație este între aurul monedelor lui Constantin Brâncoveanu, care, mă rog, este atestat, există în colecția Academiei vreo două exemplare de la Constantin Brâncoveanu de acest tip, și aurul monedelor bătute la Alba Iulia în acea vreme. Am făcut această analiză și este exact același aur. Deci analiza a confirmat, dacă vreți, de plin că, într-adevăr, monedele sunt bătute la Alba Iulia, așa cum, de altfel, presupunea cu dreptate Constantin Moisil acum 100 de ani. Deci se pot face niște lucruri, dar niciodată rupte de context, niciodată fără să analizezi
de fapt, din punct de vedere numismatic și istoric, în primul rând, cum stau lucrurile, analiza fiind, fără îndoială, un argument important și de folosit, dar, ca să zic așa, ultimul pe listă. Revenind la problema falsului, și asta este o întrebare pe care mulți dintre cititori au adresat-o. Credeți că, sau nu, știți mai degrabă că astfel de practici să fie des întâlnite în perioada respectivă? Vorbim de secolul al XVII-lea, al XVIII-lea în țările române? Se falsificau monede aici? Se falsificau monede contemporane, da, fără îndoială. S-au falsificat întotdeauna și în secolul XVI și în secolul XVII și încă în cantități industriale, aș zice. Inclusiv monede din afară, da, mai ales monede din afară, că ale noastre nu prea mai erau în secolul al XVII-lea. Deci în secolul al XVI-lea, Moldova, de pildă, Principatul Moldovei, încă are propriile emisiuni monetare, dar în secolul al XVII-lea nu. Și ca atare folosesc, evident, monedă străină autentică, știu, poloneză, otomană, austriacă, transilvaneană, tot felul. O multitudine de piese, suedeză, dar și falsifică foarte multe, foarte multe piese. Mai ales în Moldova, dar și în țara românească, deci falsurile circulau intens. Era o practică, mă rog, cât se poate de bine documentată și cât se poate de aspru pedepsită. Deci legile din vremea cu pricina pentru falsificare de monedă nu au decât o singură pedeapsă, și anume execuția. Da. Bine, nu se înțelege greșit, bănesc că era o practică larg răspândită în Europa și nu numai. Nu, nu era. Era la noi că nu aveam. Era la noi că nu aveam, de aia că eram la margine de lume, cumva în sferă de influență otomană, dar nu pașalâc, totuși nu provincie otomană, cu o anumită autonomie, dar categoric sub influență otomană, dar jucând în același timp și cu polonezii și cu imperialii, și se descurcau cum puteau. Am înțeles. Ca o concluzie la tot ce am discutat până acum, dumneavoastră respingeți categoric, da, categoric, ipoteza originii romane a monedei, da, și inclusiv ipoteza acestui posibil uzurpator care să preia puterea în Dacia, acest Ponțian. Nu, acest... trebuie... Sau să le separăm. Separată problema identității personajului, care fără îndoială e un personaj real câtă vreme e atestat în istoriografia vremii. Meteoric, dar este. E posibil ca să fi fost chiar ceea ce se spune, să fi fost siguranță un uzurpator, să fi ajuns un uzurpator. Nu neapărat, da. Poate că a fost unul dintre jucătorii momentului. Cu siguranță o fi avut un rol în momentul cu pricina. Dar asta n-are nicio legătură cu moneda lui, așa zis, al lui monedă, ca să zic așa. Personajul e una și moneda e alta. De asta este o replică foarte frumoasă în știință. Știți că singurul adevăr absolut în știință este că nu există adevăruri absolute. Cam așa, într-adevăr. Vă mulțumesc pentru vizită, pentru intervenție și vă mai aștept și data viitoare. Cu mare plăcere și vă mulțumesc pentru invitație. Bună ziua!